Salutare tuturor! Încep de astăzi o serie de filmulețe cu unele din excursiile opționale pe care le puteți face dacă călătoriți în Tunisia. Tunisia este o țară cu turism dezvoltat din nordul Africii, cu plaje frumoase la Marea Mediterană și este adesea aleasă ca destinație de vacanță de români. Prețurile sunt încă accesibile și recomand cu drag o astfel de experiență. În primele imagini ați văzut traseul urmat de turiști, de la aeroportul local, în cazul nostru cel din Iași, cu zborul de aproximativ 3 ore până în orașul de coastă Monaster, după care a urmat transferul către hotelul Golden Tulip President din Hammamet, a cărui prezentare am făcut-o în videoclipul anterior. Aici suntem în a doua zi la întâlnirea cu reprezentantul agenției din Tunisia, care ne prezintă ofertele de excursii opționale. După ceva negociere, am ales, cred, cele mai importante excursii oferite turiștilor. Astăzi vă prezint prima excursie, cea denumită Cartagina. Și după aproape 3 ore, cu tot cu opriri și învârteala specifică pentru a culege și alți turiști români de la alte hoteluri, am ajuns în Cartagina, la primul obiectiv, la situl arheologic. Aici, deși am sperat la mai multe dovezi istorice ale prezenței marelui Hannibal, puternicul conducător fenician, ne-am mulțumit cu câteva ruine din perioada romană, dar și cu frumoasa panoramă de pe dealul Birsa. Este firesc să fie așa, deoarece după războaiele punice, Cartagina feniciană a fost distrusă de romani în 146 după Hristos și construit un oraș roman nou. Desigur că și Cartagina romană a fost distrusă în 698, odată cu cucerirea zonei de către musulmani. Istoria acestei regiuni este bogată, complexă și trebuie foarte mult timp pentru a o înțelege pe deplin. Însă fiecare civilizație care a dominat această zonă și a lăsat amprenta asupra vieții locale, a format caracterele, tradițiile, meșteșugurile acestui popor. Dacă ați observat, sunt păstrate și câteva monumente din perioada creștină. Asta se întâmplă deoarece aici există un alt obiectiv important, și anume Catedrala Saint-Louis, construită în 1884-1890 cu ajutorul statului francez, care au dedicat-o Sfântului Ludovic, care a murit în zona aceasta în timpul celei de-a 8-a cruciade din anul 1270. Am fost dezamăgiți că aceasta nu se vizitează la interior, datorită deteriorării, oricum și din afară este impresionantă. Câteva străzi distanță oprim la următorul obiectiv din această excursie, și anume la băile lui Antoninus sau băile Cartaginei, un loc deosebit deoarece aici a fost al 3-lea ca mărime complex balnear roman și cel mai mare din afara Italiei. Băile au fost construite în timpul împăratului roman Antoninus Pius între anii 145 și 162. Familia mia si compone di due chetta, che era famiglia mia, di là sotto, questa macchetta di là sotto si compone di camera regge d'Ariom, camera calda coro, e si compone di palazzi in due, famiglia secretor. La stiga familia mia dentro Parvazzi, la lepta dentro Pimea familia mia, e familia mia. L-ați auzit pe ghidul nostru Ahmed cu câteva explicații în limba română, limba noastră fiind cunoscută de acesta din perioada studenției din România, și
și acesta, prin felul lui de a fi și prin informațiile transmise, a fost de mare ajutor pe perioada excursiei. Încă o dată, plimbându-ne prin răcoarea subsolurilor băilor romane, admirăm priceperea inginerilor romani care, aducând apa de la aproape 100 de kilometri departare, au creat acest impresionant complex cu mijloacele de acum aproape 2000 de ani. Acest loc impresionează, loc de altfel aflat în Patrimoniul Mondial UNESCO. Observăm aceste coloane care susținea plafonul primului etaj. De asemenea, peste tot vedem rămășițe ale coloanelor de marmură. Găsim bine delimitat chiar și locul piscinei exterioare. Lângă ruinele termelor se află Palatul Prezidențial Tunisian, loc pe care am fost sfătuiți să nu îl fotografiem. Părăsim băile istorice romane și oprim nu departe de acestea în orășelul Sidi Bou Said, oraș cochet, boem, situat la malul mării, cu specificul caselor și străduților colorate în alb și albastru, specific stilului mediteranean, cu multe locuri pentru comerțul stradal, dar de asemenea și un loc foarte vizitat de turiști. Un aspect de menționat ar fi faptul că în toată Tunisia, comercianții nu sunt la fel de insistenți ca cei din Egipt, Maroc sau chiar Turcia, însă există același model și anume prețuri neafișate și cu negociere la orice achiziție pe care vrei să o faci. Ghidul ne oprește la un loc cunoscut din acest oraș, la Der El Anabi, o casă din secolul XVIII, refăcută în secolul 20 și transformată în muzeu, care prezintă o locuință tipică a unei familii înstărite din acest oraș. Aici se plătește o taxă modică de intrare, dar se merită pe deplin o vizită în acest loc frumos.
Continuăm drumul pe strada principală Habib Thamer, vedem cafenele celebre care au inspirat numeroși artiști în lucrările lor, admirăm coloritul și pitorescul locului, bineînțeles într-o mare de oameni și la o temperatură ridicată. De aceea recomand să aveți la voi apă în permanență. Și după terminarea vizitei în frumosul oraș, ne-am oprit la un restaurant frumușel și am luat masa care este inclusă în prețul excursiei, însă băuturile sunt extra cost. Dar berii 7 dinari, Coca-Cola și soda 6 dinari. Ok? Și după o masă gustoasă, mergem fiind aproape în Tunis, capitala Tunisiei, ne oprim în Piața Independenței, admirăm frumoasa catedrală romano-catolică Sfântul Vicențiu de Paul, patronul orașului, construită în 1897, și străbatem străzile aglomerate ale orașului. Ne-am desfătat cu fructe de cactus la prețul de 1 dinar, cam 1,50 lei, 4 bucăți de cojite foarte gustoase. Aceasta este poarta Bab el Bar, care separă orașul vechi de cel modern, și pătrundem în Medina antică, o piață foarte veche de peste 1000 de ani. Am mers pe culoarul principal printre comercianți decenți cu prețuri acceptabile, până la punctul principal al Medinei, la moscheea celebră Ez Zituna, foarte veche, care însă nu era deschisă în acel moment. După ceva cumpărături în Tunis, am încheiat traseul obiectivelor turistice și în drum spre hoteluri mai avem o oprire la un magazin de cosmetice cu prețuri bune. Per ansamblu, această excursie a durat în jur de 10 ore, am rămas cu amintiri frumoase și se merită o zi pe drumurile tunisiene. Și cu aceasta închei această prezentare. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, coment și subscribe, deoarece i-ar ajuta la dezvoltarea acestui canal. Aici veți găsi și alte excursii opționale din Tunisia. Vă mulțumesc!